Gândurile mele sunt pline de iubire, de căldură și adevăr, și eu sunt pe deplin stăpâna lor. Viața mea este frumoasă și o trăiesc cu bucurie. Sunt înconjurată de oameni care mă iubesc și pe care îi iubesc. Sunt pe deplin stăpână pe ceea ce simt și am puterea de a-mi controla fiecare gând ce îmi trece prin minte. La ce mă gândesc acum? Este ceva pozitiv? Mă întreb mereu, căci știu că înțelept este acela care este stăpân peste forța gândurilor sale. Sunt o persoană calmă și respect pe cei care trăiesc lângă mine. Îi tratez cu iubire și sunt înțelegătoare față de slăbiciunile lor. Mă iubesc, mă iubesc, mă iubesc. Eu sunt recunoscătoare pentru ceea ce am astăzi în viața mea. Sunt iertată și eliberată pe deplin și în totalitate de către toată lumea pe care o cunosc și pe care nu o cunosc, de orice și pentru orice. Mă iubesc și mă accept așa cum sunt. Sunt liberă și fericită și sănătoasă acum. Mă iubesc și mă accept așa cum sunt. Sunt responsabilă doar pentru emoțiile mele, pentru ceea ce simt. Nu am de ce să-mi fie frică, doar de frica însăși. Le iert tuturor celor care mi-au greșit, pentru tot, și mă eliberez de toate gândurile rele care vin de la ei. Îi eliberez și pe ei și mă detașez cu iubire. Oare la ce mă gândesc acum? Este ceva pozitiv? Este ceva care mă ajută? Știu că sunt o ființă plină de dragoste și iubire și mă pot controla pe mine însă. Mă iubesc așa cum sunt. Mă accept așa cum sunt. Sunt puternică, sunt iubitoare și iubesc și sunt respectată și respect la rândul meu și iert pe toți cei care au fost răi cu mine și m-au jignit și m-au vorbit de rău. Îi iert și sunt și eu iertată. Sunt responsabilă doar pentru sentimentele mele proprii. Sunt recunoscătoare pentru ceea ce sunt astăzi și pentru tot ceea ce am în viața mea. Sunt iertată și eliberată pe deplin și în totalitate de către toată lumea pe care o cunosc și pe care nu o cunosc. De orice și pentru orice. Mă iubesc și mă accept așa cum sunt. Sunt liberă să fiu sănătoasă și fericită acum. Le iert tuturor celor care mi-au greșit pentru tot. Sunt înarmată cu răbdare și perseverență și dragoste.